Dar nici frumos așa nu e să mă distrez și eu. Să mă distrez și eu ca un copil mic, așa, să fac și eu năzbătii și de-astea. Bugărie, să te spune la un vlog. Ia uite și până ce mașină ai. Bosule, Da? tu dormi în mașina aia, tot de-aia cu casă? Păi aproape, dacă mai pun o saltea acolo sus. Băi, moare rău, băi, neni. Ia încearcă să te urci acolo sus să vezi câți faci. Aoleu! Aoleu, bosule! Dar de ce ți-ai luat tu bolele așa mari? Păi așa vin din fabrică, n-am făcut eu. Păi, dar nu puteți să-ți cumperi una mică, o mașină normală? Bosule! Am și una de Eram aia. asigurare la buget, dacă vrei să dau Apa asta consult. ți-ai luat tu să compensezi, nu să înțeleg. Nu trebuie nimic, ceau. Asta e așa. Na, mai de laud. Ai luat-o să Că nu sunt compensezi? foarte, nu sunt foarte mult. Că ai pula mică, ți-o luat mașină mare? Da, bă, 5 copii. Băi, cum o să-ți ai și magazin după tine, mai nene? Lăsă și m-a lăsat un calculator. Da, bă, nene, în caz că nu știați așa, astăzi e și cam ziua mea, fac 14 ani. Și eu acum sunt în drum spre secția de poliție să fac și un buletin de ăla, să fiu și eu șmecher cu buletinul de gură. Copile! Copile, vreau să vorbim ceva. Hai pe dreptate. Zi, O știi pe tanti Leanca, nu? așa. Mie cam îmi place de ea, știi, și nu știu cum pot să mă bag în seamă. Nu știu, mă, Dacă ai că nu mă putea. interesează, eu nu sunt cupidon. Că mereu cum mă vede, nu mă bag în seamă, mă înjură, știi, și... Înseamnă că nu te suportă, ce drept ai vrea să fac? Bine, frate. Scuze de deranj. Hai, pa, Pa. spui că ești pui la față. Ai Mulțumesc. pătălală, pui. Doamne, numai oameni urâți în orașul ăsta. Eu sunt singurul super frumos, așa. Băi, nu știu ce să zic. Trebuie să mă duc la Neaflorul zilele astea. Tu ai ochii broscoi. Ești pură la față, nu te dracu de ghețoi, că dacă îți dau două Nu te capate, dracu de pocăit. clubul acolo. Ha, mă, dă-mi. Băi, bulangiule, vezi că am cuțit? Te bag cu ăla în mână. Te bat cu... Tu stai în picior și te bat cu el la Ești capul, mic. bulangiule. Gata, șef. Ce scuze. Confortabil aici. Stai. Da, bă, nene, și după cum Îți ziceam, place mașina mea? nu, De ce? că e urâtă. Da, cum ai făcut ăla, mașina aia? Mică. Nu e mașină. Kart. Sau cum se numește? La Tony, la Nea Gheorghiță. Cât te-a costat? Ți-a dus mult? Vreo 4.000 așa. Mamă, mai mult decât mașina mea. E normal. Ce motor ai cu el? Hai, pa. Da, bă, nene, și după cum spuneam, fac și eu astăzi 14 ani, deci sunt copil șmecher și fac bulete să fiu un șmecher cu acte în regulă. Și trebuie să merg pula de Floro la spital când îl prind așa. Și să-l întreb, băi, Nea Floro, de ce nu mi se schimbă și mie vocea? Și de ce nu mai cresc și eu? Că am mai văzut copii care are 2 metri înălțime. Și eu nu am 2 metri înălțime și nu e bine. Poate am eu ceva. Sau poate prea multă șmecherie. Știți cum e aia? Esențele tale se țin în sticluțe mici să moară mama. Acum na. Bre, e cineva aici, alo? Alo? Care țipă așa? Alo? Oh, lume nouă. Nu? Eu sunt Cine un te auzi, stic care zice, bă,
Aici? Eu stau în fiecare zi aici în cartier. Tu ești cam nou așa. Nu, tu ești nou. Ești mai scump la vedere. Ia zi, ce facem? Ce dorești? Hai, Hai vino aici. afară să vorbim că e... Cum să treci E ceață înăuntru acolo și nu prea te văd așa cum trebuie. să treci